Deci aici am ajuns, uite așa e, numai că este ceață și nu se vede. Păi, dar dacă ți aduce ceața asta, ia uite ce e aici jos, unde poți să mănânci. Și acolo jos este oceanul, dar nu se vede pentru că e ceață. Uite și tu ce ceață. Și e un frig. E un frig. Noroc că mi-am luat niște haine de acasă. Uite, dacă se duce ceața, acolo cred că e o cabană. Se vede? Ia, vedeți? Ia, uite acolo și aia, printre copaci. Oleac. Dar nu se vede bine. Uite, oceanul. Puțin se vede. Ceața asta vine în valuri și, uite, se vede pe copaci. Uite, și căbănuța aia. Ai, ce frig e. E frig. Frig, tata, frig.